Încă aici fac unei pipi. Probabil din cauza chirtoacă nu s-a gândit să facă WC-uri publice pe litoral sau într-un parc public și iată toată lumea care vine la plimbare, care bea un kvas, care bea o bere, care bea orice altă băutură, e nevoit să alerge până acasă sau să meargă iată acolo prin pădure pe undeva. Și nu e exclus că dacă faci un pas la stânga sau la dreapta de la marginea lacului, s-ar putea să dai prin paznici. Dar mă rog, dacă asta e politica, dacă așa înțeleg ei să facă un parc amenajat, cu asta rămâne. Văd că dușulețul a rămas nefolosit. Sau îl mai folosește cineva și vara la final.